aducem glorie, onoare, cinste Dumnezeului nostru. Cei care se simt robi ai Domnului, să-L laude pe Domnul, să binecuvinteze numele Lui, nu doar astăzi, ci toată viața lor. Domnul merită să fie înălțat pentru ceea ce a făcut El. Dacă ești mântuit, ești salvat, ai motive de laudă. Dacă încă nu s-a întâmplat lucrul acesta, cheamă numele Domnului și vei putea să spui și tu asemenea psalmistului. Vei deveni un rob al Lui ca să-L lauzi pe El. În momentele următoare ne vom ruga Domnului. Vom veni numai cu laudă înaintea Lui. Cinstim numele Lui, înălțăm numele Lui, dăm slavă, pentru că merită lucrul acesta. Amin. Amin.